București, făceam repetițiile la noi acasă, wow, în casă. A fost greu pentru noi că vezi toată munca ta că nu mai are valoare într-o zi. Dau nopțile înapoi și zilele cu soare, dau visele înapoi, chiar dacă știu când doare, dăm serile de vară, că ne plimbăm pe afară și zorii ne prindeau de-atâtea ori singur pe drum. Situații în care nu am mers mai departe. Ne-am luat o țeapă acum mulți ani. Te rog, sunt foarte curios. De Revelion. Da, e un fel de... Nu, românească. Vino la mine! Vino la mine! Aaaa! It was easy! Woohoo! Gira, gira! Decât dragostea ta! Înțelegi cât de mult te iubesc, fără tine nicio, nu pot să gătesc. Muzica, toată lumea se distrează și cu mâinile pe sus dansează, că distracția e în noi, nimeni nu o face cum o facem noi. Haide, lelele, haide la petrecere, haide, lelele, sus paharele, haide, lelele, haide la petrecere, haide, lelele, sus paharele. Să facem gălăgie, să strigăm acum ca să se știe, toată lumea se distrează, sus pe masă, sus pe masă. Noi când ne vedem e nebunie și iese mare paranghelie, că așa bea oamenii buni de sâmbătă până luni. Haide, lelele, haide la petrecere, haide, lelele, sus paharele, haide, haide la petrecere, haide, lelele, sus paharele, haide, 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 toată lumea se distrează, așa e viața frumoasă, e mare petrecere, sus paharele, și când soarele răsare, este cheful cel mai tare, noi tot bem și ne distrăm, și cu Alexandra în seara asta vă cântăm. Haide, lelele, haide la petrecere, haide, lelele, sus paharele, haide, lelele, să ciocnim paharele! Să le ciocnim! Dar
Care avea toată lumea paharele. Toată lumea. Pe masă. Cum ne facem cu masa asta? Să mai urcă vreodată pe masă așa de mică? Să coborâm pe masă. Așa mică. Bine, te-am găsit, draga noastră. Îți mulțumim tare mult că ne-ai primit. Cu mare, mare drag. Aici, pe canapeaua ta. Eu sunt foarte fericită. Mă simt ca în vacanță cu voi. Am apucat să povestim un pic înainte, da. Mi se pare că emanați așa, bună dispoziție. Ne bucurăm. Așa e și la voi acasă? De la petrecere? Uneori, da, uneori, nu. Suntem zăpăciți. Asta se vede și de asta îmi place. Nu, dansăm prin casă, cântăm singuri, ne zbenguim, adică așa suntem și în viața de zi cu zi. Ne mai și certăm, cu bune și cu rele, ca peste tot. Adică nu să fie numai miere tot timpul. Și chiar nu credem în lucrul ăsta. Dar nici nu cred că e sănătos. Da, te-ai plictisit. Nu? Te-ai plictisit. Astăzi avem, cum a zis bine Costin, canapea cu ataș. Băi, eu sunt supărat. Iar emisiunea nu se va mai numi duet cu Alexandra, duet pentru Alexandra, pentru că așa cum l-am zis de start, oamenii sunt o familie de mulți ani, nu mă bag eu casa omului să cânte, cum știu ei mai bine, au și piese proprii, altfel Prestige Orchestra, un nume bine cunoscut în zona de evenimente private. Tocmai verificam un pic agenda înainte, că am zis că să mai stabilim o întâlnire. Din 2026, cu nu mai vorbim. Deci cum ar veni sănătoși să fim. Da, exact. Pentru că evenimentele astea private se stabilesc cu ceva vreme înainte, mai ales dacă vrei să ai anumiți furnizori de servicii, ca să nu zic anumit... Deci cu siguranță dintre cei care ne privesc acum sunt... probabil cu șanse mari, oameni la care le-ați intrat în viață, fie la nuntă sau la un botez sau la o petrecere de firmă sau la ceva. Avem... De cât timp faceți chestia asta? Împreună facem de 15 ani. 15 ani, da. Anul acesta împlinim 9 ani de Prestige Orchestra Full Band, pentru că am o să început... avem un spectacol. Da, pregătim un spectacol. Noiembrie, da. Dar am început de la 4 membri. Ok. Și am ajuns astăzi la 30. Wow! Nu avem decât să ne bucurăm, da. E o muncă titanică, pentru că tot ceea ce luăm mai, să o luăm pe rând. Da. Mai întâi ca asta, cine a fost? Ou sau găina? A fost mai întâi chimia personală și apoi cea profesională. Ați început deodată cu toate, zic, hai să ne ducem în viață și cu muzică și cu așa cum. Hai să dăm mână cu mână. Hai să dăm mână cu mână, fix. Da. Ne-am cunoscut la un eveniment unde am dat o probă. A dat casting. A dat o probă. Da. Să vină în trupă. Căutam solistă. O trupă foarte mare. Trei. Păi ai zis că la început erați patru. Deci tu ai venit, tu ai fost la patru. Eu am fost atașul atunci. Vezi cum se schimbă lucrurile. Da, vezi locul. Acum nu e. Și am rămas după evenimentul respectiv în iunie. Dacă nu mă înșel, 14 iunie. Da. Wow. Așa. După evenimentul respectiv am avut un turneu în Egipt. Eu cânt și cu țambalul. Și am plecat cu ansamblu în Egipt. Am stat 2 săptămâni. Iar cum am după întors... 2 săptămâni am venit și eu de la Craiova, la Ploiești. Și ne-am mutat împreună. Și de atunci iată-ne tot împreună aici pe canapea la tine. Iar apoi, după câțiva ani, am hotărât să ne mărim trupa. Ne-am luat dansatori. După ce ne-am luat dansatori, am zis, vrem mai mult de atât. Mai. Bine, cumva lucrul ăsta a venit din partea unei mirese, la care am cântat în 2012. Ne tot aducea pe la București, la, în centru vechi, la club, unde cânta... De timp îmi povestește, păi să te mângâi pe păr și ți-l dau de pe la valieră. Da, așa, perfect. Gata? Mă aud bine acum. Te rog. Așa. Da, de fapt ești acolo. Da, exact. Poți să contribui, să pui mâna când vrei. Okay. Mulțumesc, e deschis, că-mi dai voi. E deschis. Cum am zis, eu nu m-aș băga. Exact. Așa. Și ne tot aducea pe la cluburi. Ne plăcea foarte mult pe atunci cânta Ristei în centru vechi. Zic, mamă, cum sună cu trupul. Foarte fain, ne plăcea foarte tare. Iar apoi, după toată povestea asta, am ajuns la un eveniment la Râmnicu Sărat.
Era o locație nouă. Noi cântam a doua săptămână. Chestia asta n-am povestit-o, dar e foarte interesantă și chiar dacă este vorba despre muzică aici la tine, chiar trebuie să spunem cum... A doua săptămână de când v-ați... De când se... Nu, era a doua săptămână de când se deschisese locația. Înainte cu o săptămână cântase o trupă renumită, cunoscută, nu o să-i dau numele. Așa. Și apoi am cântat noi. La finalul petrecerii, managerul de locație, de locație, după un păhărel de vin, vine la noi și zice: sunteți foarte buni, mă, că au cântat ăștia așa, dar voi sunteți foarte buni. Ce nu aveți? N-aveți trupă live în spate. Pentru că pe vremea aceea cântam cu negative și aveam o clapă și un acordeon, dacă nu mă înșel. Da. Nici măcar n-a ajuns să saxofonistul. Saxofon, acordeon și clar. Ați făcut atmosfera. Dar a fost o nuntă senzațională, mai bine decât cei care cântaseră cu o săptămână înainte. Și am zis, ea era a doua persoană care zicea treaba asta. Repertoriu? Repertoriu ca și acum. Cântăm sute de piese. Foarte dinamic. Dinamic, moment, exact, momente artistice, nebunie. Și am plecat de la evenimentul ăla și am zis, trebuie să facem band. Asta înseamnă clar o investiție. La un club în Ploiești ne-am dus să căutăm colaborări, că zic, cum începem, cum procedăm, cum... Și ne-am dus la o trupă... O trupă deja înființată, cunoscută, avea soliști, dar le-am propus, era ok. Fii atent. Noi venim amândoi ca soliști, voi veniți cu trupa. Așa. Și la și momentul ăla... Te rog, da, cu evenimentele. Acum vedem cine vorbește în familie mai mult. Olteanca, cine... cine ridică, poate să zic eu, ăla e, ăla e, așa. Hai, te rog, când am voie. Glumesc, mă, glumesc, nu? Și la momentul ăla aveam foarte multe evenimente. În anul în care am înființat Prestige Orchestra, am avut 60 de evenimente. Și am zis, uite... Noi venim cu evenimentele, voi veniți cu trupa. Ok. Și ce n-a mers? De ce? A zis că nu, noi... vrem, că noi suntem așa de mult cunoscuți. Și ne-am ambiționat mai. Deci erau din Ploiești? Din București, era trupa, da, și dar acum mai este, dar... Da, e ok. E tot acolo unde i-am lăsat. Tot acolo unde i-am lăsat acum 9 ani. Da, și n-au vrut și ne-am ambiționat mai tare. Și am zis, stai puțin, nu facem. Și în scurt timp, deja... Nu știu, ne-am găsit, am făcut trupa și n-a fost foarte ușor. Țin minte că făceam repetițiile, băieții fiind din București, făceam repetițiile la noi acasă, în casă. Primele înregistrări le-am făcut în living. Mam. Deci nici nu-mi vine să cred. Țin minte că am dat canapelele și am pus toba în mijlocul casei, în mijlocul livingului, și a venit un sunetist foarte bun de altfel, care ne-a imprimat primele colaje cu trupa. Era cu mixerul în dormitor și noi în living. Da, așa, da, e frumos, frumos. Vă amintiți cu bucurie, da, și povestiți încă cu entuziasm de începuturi. Deși de atunci sunt sute de cântări care au trecut în anii ăștia. Da. Voi ați crescut foarte mult și cred că aveți și niște... Ați creat chiar invidie așa prin piață, că se zvonește că sunteți cei mai tari, cei mai scumpi și că... Greu cu voi. Așa e adevărat? Sunteți cea mai scumpă? Eu am deschis, când am deschis site-ul, am căzut. Eram wow. Plus aveți premiu cu pata la mână. Cei mai pe 2023, anul acesta, în UK, da, la Wedding Global Awards. Am câștigat premiul ăsta, de care suntem super mândri. Nu știu dacă suntem scumpi, respectiv cea mai bună trupă. Putem să spunem că suntem cei mai buni pe ceea ce facem, pentru că până la urmă nu există o altă trupă care să ofere serviciile astea. Și da, Complexitatea pe care o oferim. De ce să zic tu? Diversitate, stimulezi pe gusturile. Niciodată nu ne-am dus la evenimente să demonstrăm ceva, ci din contră să îi facem pe oameni să se simtă bine. Și cred că asta a fost dintotdeauna cheia succesului nostru. Și am făcut foarte bine diferența între a face spectacol și a face pe oameni să se simtă bine, să fie un entertainer bun, că până la urmă de cântat toți putem cânta și
vocile, sunt foarte multe voci foarte care bune, cântă senzațional. Oho, de la nu, voce la show și da, la te ține lumea minte și nu îți strica oamenii evenimentul, e o distanță foarte mare. Cântabilă. Cântabilă, da, avem, trebuie. Cântabilitate. Așa, între business, organizare, oameni pe care aveți pe mână, responsabilitate. Nici nu vreau să mă gândesc ce a fost când a venit pandemia și... Așa. Și muzică. S-a întâmplat vreodată să vă pierdeți entuziasmul strict de a cânta și să aveți un moment în care... Și programul, agenda foarte încărcată, oboseală. Nu știu, să vă rătăciți un pic pe drumul ăsta și să zic, bă, nu prea mai am chef, azi nu m-aș duce. La job. Nu, a fost un întâmplă? Șoc la început de pandemie, a fost bine, un șoc. Uh-huh. Cred că pentru toată lumea, dar niciodată nu am zis să deviem de la ceea ce facem și ceea ce am făcut. Un grăunte de părere de rău este atunci când ajungi în locuri în care tu știi că oamenii ar trebui să se bucure de momentele acelea. Eu tot timpul mă bucur și chiar am momente pe scenă când ridic privirea spre cer și spun lui Dumnezeu, Doamne, îți mulțumesc pentru bucuria asta pe care o am că sunt aici, pentru oamenii ăștia care se bucură, dar sunt și anumite persoane care vin la petreceri și nu știu, poate așa e felul lor, dar nu știu să distreze. Nu știu să se simtă bine, să se distreze și nu știu să aprecieze ziua de astăzi, pentru că, de fapt, ieri a trecut, nu mai ai ce să faci, iar mâine nu știi dacă va mai fi. Și dacă cumva ești sâmbătă la nuntă și te gândești ce factură ai de plătit de luni acolo... Da. Și de fapt asta a fost... Nu știu să sunt, ne viața. Da, noi ne bucurăm de muzică. De orice moment. Și de orice moment ne bucurăm. Da, exact. Și de tot ceea ce facem. Am ajuns la nivelul ăsta la care ne bucurăm de tot ceea ce e frumos. Și de noi. Chiar îi spuneam lui Costin acum ceva vreme că singura mea părere de rău e că la un moment dat nu o să mai fim împreună. Adică dacă suntem în viața asta, nu știu ce o să fie în viața viitoare și asta e singura mea părere de rău. În rest, nicio părere de rău. Ce fain. Da. Pare că v-ați găsit și totuși trebuie să vorbim neapărat despre ce înseamnă formula asta de cuplu și pe scenă și acasă și tot timpul împreună. Și cât e de ușor, cât e de greu. De frumos, clar e frumos. Yeah. Și dacă tot am ajuns în punctul ăsta al discuției, aș vrea să ne cântați ceva dintre piesele voastre proprii, care sunt super emoționante și care, sigur, vorbesc despre povestea voastră. Sunt scrise de voi, piesele proprii? Piesa este scrisă de mine, da. Versurile sunt scrise de mine. Băi, ții. Ia că v-am s-a emoționat, mă, ce frumos. Da, vine nevoie de șervețe până să cântăm. Te iubesc.
facem soare când zâmbim amândoi. Ia-mă de mână și du-mă la stele, tu îmi dai aripi să zbor printre ele. Chiar de mai trecem prin vânt și prin ploi, noi facem soare când zâmbim amândoi. Vai, ce drăguț! Mulțumim, ce mă bucură! Mulțumim, băieți! Emoția voastră, după atâția ani și atât timp petrecut împreună și se vede că e reală și că să, unul dintre acele lucruri care sunt făcute să fie, fără da. Explicații și face să devină realitate acel vers care apare numai în cântece, că o viață nu mi-ajunge și zic, aolo, când stai să te gândești, Doamne, o viață de om și uite, mă uit la voi și asta simt. Cum gestionați momentele de criză? Cine lasă de la el? Cât de des vă certați? Funcționează așa? Vă cer... Acum am de zis zic sau se adună și la o lună nu, faceți... Nu, nu, lăsăm să nu lăsăm să acum am de zis. Leoaica nu lasă nimic. Nu. Vă taxați? Vezi că ai cât aprostați? Zice cineva. Oh, dar ne... Imediat! Dar nu vrei să ne vezi în studio? Nu vrei să ne vezi? Adică oprim piesa... Acum scoatem o piesă pentru Dansul Mirilor. Și am oprit piesa de... I-am zis... Uite, interpretarea ta e așa... Nu, nu simți. Eu n-am răbdare cu ea. El n-are, da. Iar eu nu pot să trag la altcineva în studio și zice aholo, dacă te-ai duce la altcineva să faci cum faci cu mine. Dar ne trece imediat. Știi, ne facem o cafeluță la studio, ne punem pe canapea și ne trece. Dar suntem genul de oameni care... Dacă avem ceva de spus, atunci spunem. Iar... Stăm foarte mult timp împreună. Un timp... 15 ani, nu știu dacă avem două zile, zile fără ceva. Adunate, fără să fim nu împreună. Nu cred că avem. Da. În tot timpul. Wow. Două, trei zile, hai să zicem. Wow. Da, da, da. Nu, nu tot timpul. Nu știu ce înseamnă asta. Pare tu când spăl mașina. Și când aveți, da, pare nevoie un om în viața lui de timpul lui cu el. Ce vă duceți în altă cameră? Nu. Nu, nu aveți nevoie. Nu, dar, spre exemplu, seara când mergem acasă, lui Costin îi place foarte mult să se uite la filme. Mă și mie îmi place să mă care uit. Care este filmul preferat? Dar nu cred că are un film preferat, serialul pentru că nu are seriale. Cred că a văzut toate filmele de pe Netflix. Chiar vorbea cu cel mic, am fost plecați la țară și zice, tată, aș vrea să văd un film cu tine. Și când a deschis Netflix, deci nu știu ce film să văd, că tu le-ai văzut pe toate. Era sate. Era bine. Mă relaxez. Nu știu, nu țin minte. Nu țin minte, mă uit, îmi place și trec mai departe. Nu. Iar seara, apropo de relaxare și fiecare cu timpul lui, el rămâne în living la film și eu mă duc, ascult podcasturi cu diferite domenii și citesc. Îmi place foarte mult să citesc. Și asta e relaxarea noastră. Gașcă de fete? Nu există. Nu am gașcă de fete. Gașcă nu, de am fete? O super gașcă. Nu, n-am. Da, adică... Da, tot e trendul ăsta cu Barbie. Da. Nu, n-avem. Avem foarte multe perechi de fini. Și cu ei ne mai întâlnim și ieșim la masă. Așa. Mie îmi place foarte mult să gătesc. Specialitatea acasei? Care este? Nu. Orice face bun. A, neimit, acum zici ceva să ne impresioneze, să cădem aici pe spate? Caracatiță. E din familie. Mama mea a lucrat în zona asta de bucătăreală, cofetăreală, să zic așa. Stai, mă, să mă laud, dar așa. Și eu fac cele mai bune gogoși. Cele mai bune gogoși, da. Mama, am dat la bucătărie. Băi, voi nu sunteți de pe lume. Cu gaură sau fără gaură? Nu există așa ceva. Ne place, ne place. Și sunteți și părinți. Da, cel mic este Alex, da? Da, este Alex. Câți ani are? 20, face anul. Mic. Da, e, nu știu, îl creștem împreună de când avea 4 ani. Și ne bucurăm tare mult că a crescut frumos, e un copil foarte talentat. Mă bucur tare de el. Face muzică. Copil foarte bun. Mă gândeam câte șanse erau să așa. Păi ne laudăm cu el că așa fac toți părinții, dar realmente... Piesa Miami Beach e făcută de el.
filmul. Ok. E producător. E producător. Da. Da. Și cumva... O familie de succes. Da, nu avem decât să ne bucurăm de ceea ce face și că a ales drumul ăsta. Uh-huh. Care e un drum frumos, greu, l-am uneori anevoios. Ani, l-am chinuit 9 ani cu Vioara. A studiul la Vioară, moartea pasiunii și a vecinilor, dar n-aveți vecini, stați la casă, nu? Nu, acum stăm la apartament. Am renunțat la casă pentru că făceam foarte mult timp pe drum de la casă până la studio și întâlnirile pe care le aveam în centrul Bucureștiului și am hotărât să cumpărăm un apartament mai micuț și să stăm la 8 minute de studio. Cine e mai gelos dintre voi doi? Și cine e cel mai cheltuitor? Bine, cheltuitor... Cheltuitor suntem amândoi. Da? Cum adică? Ia, cum adică? La fiecare, așa consistentă. Lăudați-vă. Păi, el este cu gadgeturile. Bine, tot ce ține de studio, monitoare, microfoane... Asta nu-s cheltuieli, investiție. Familie. Mulțumesc! Iar eu cheltui pe haine, make-up, ca orice femeie. Sună telefonul. Curier, băi, lasă-mă, băi. N-ai cum? În fiecare zi... În fiecare zi aproape vine curierul. Lasă-mă. Bine că e balansul. Vine un curier, vine un telefon pentru un eveniment. Deci, ok, da. Nu simți, da. Nu te doare. Chiar în parteră îmi spunea acum ceva vreme. Să știi că am fost la magazinul de muzică și am ascultat două monitoare senzaționale. Știi cum se aud? Și zic că... Foarte impresionată tu, nu? Da, mm-hmm. Ok, nu-i problemă, mai iau vreo 20 de nunți și le cumperi. Așa că cumva sunt... I-am dat o săptămână să facă treaba asta. Asta zic, n-are cum să fie așa, că am zis, bonul e că... Da, ne-mi plac restaurantele. Acolo sus cu prețurile, deci nu chiar 20 de nunți. Da, stai un pic. Să ne înțelegem. Sunt mulți. Foarte mulți oameni. Toată lumea are impresia că luăm noi toți banii. Doamne ferește, îi împărțim, stați liniștiți. Ne rămân, dar se văd banii pe care îi producem în investiție, pentru că noi avem și logistica proprie și știi că tot timpul trebuie scenă, scenă, lumini, ecrane LED, tot. Sune. Tot trupa de dansatoare. Da. Costume. Costume. Ai zis să-mi vin de costume. Da, de costume. Da, îmi place foarte mult să migălesc la costume. O parte dintre ele sunt aduse... Talentată, măi! Sunt aduse din afară și o parte le facem chiar noi în atelierul pe care părinții lui Costin l-au la Ploiești, lângă casa noastră din Ploiești. Și îmi place super mult să mă bag... lipesc biluțe, ștrasuri, tot felul de lucrușoare. Și da, gândesc fiecare apariție pentru că vreau să fie oamenii când văd scena la evenimente, zic wow! Și când apar și fetele, sunt super mândră de ele și de tot ceea ce... Mi-e place că totul curge, adică pare că nu sunteți stresați sau contratim sau că obosiți sau că totul se face așa cu voie bună, din plăcere, din... Ne încarcă, dacă nu te încarci, eu am zis tot timpul, dacă nu te încarci din ceea ce faci, din munca pe care o ai, înseamnă că nu ești în locul potrivit. Ai niște băieți foarte, foarte talentați. Așa este. Ne mulțumim pentru că... Mulțumim, dragilor. Și eu vă mulțumesc că ați acceptat să schimbați pentru o oră dita-i trupa cu o fărbulă mai mică. Nu cred că aveți ocazia să cântați foarte des, nu acustic, și cântat chiar așa de mică. Varianta și sunt jos. Light. Nu, n-am avut foarte rar. Mergem la evenimentele prietenilor unde mergem noi doi. Și le mai facem câte o surpriză muzicală, dar în rest n-am Și avem un instrumentist cu noi, laptopul. Da, dar în rest ne aducem amintele negative din trecut. Da, acum. Exact. Să fugi cu ea, să fugi cu dragostea, să te întreb, aș vrea ce ai de gând cu ea. Nu mă aștepta să fug repede inima, e doar vina mea, nu știu cu dragostea. Te rog, hai! Singur noaptea prin bucurie.
mesaj în nebunești. N-am internet. Iar și iar pe bulevarde, inima în tine arde. Să găsești adresa mea, tu vrei să fugi cu ea, să fugi cu dragostea, să te întreb aș vrea ce ai de gând cu ea. Nu mă așteptam să fug repede inima, e doar vina mea, nu știu cu dragostea. Să-mi îndrăgostesc la mea. Pe vremea noastră nu era. Ei lumiți-ne gram cu gram. Gram, gram. Nu-ți difine insistent, dar am un sentiment. Oare ca o ție? Altceva? Tu vrei să fugi cu ea, să fugi cu dragostea, să te întreb aș vrea ce ai de gând cu ea. Nu mă așteptam să fug repede inima, știu cu dragostea. Da, da. Da, da, tu ești cu dragostea, dar eu mai am un, mai am un briș. Da, da, scuze-mă puțin. Iată-mă, te rog. Poate par prea insistent, dar te vreau permanent, indiferent de loc. Ce aici, Alexa? Am filme cu tine non-stop. Dar știu că și ție-ți place. Da, da. Că nu te mai las în pace. Inima nu-mi tace, n-ai ce-mi face. Tu vrei să fugi cu ea, să fugi cu dragostea, să te întreb aș vrea ce ai de gând cu ea. Nu mă așteptam să fug repede inima, e doar vina mea, nu știu cu dragostea. Și acum e cu da, da, da. Da, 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 dragostea. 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 Ce se întâmplă cu ea? Da, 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 dragostea. Da, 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 dragostea. Da, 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 dragostea. Mulțumim tare mult. Hai că ai ieșit. Hai, cum sunt? Într-un final. Ah, ce fain! Bă, tu ești gelos, mă. Eu? Da, așa ziceam text, că poate tu vrea ceva. Da, text, dar... Așa zice, bine, așa zice poetul. Trebuie, când iubești, trebuie să fii puțin gelos. Puțin. Puțin, nu? Sunt gelos. M-a prins. Dar ce crezi, că noi o perioadă bună de vreme nu aveam la evenimente vreun... nici contact vizual pe scenă, că voiam să ne privească oamenii ca atare. Ca atare pe persoană fizică. Exact, persoană fizică. Autorizată. Individual. A zis cum e aia când apar și nu spui că ai iubit, iubită, să fii obiectul dorinței. Exact, obiectul dorinței. Și dacă vă uitați unul altul, gata, să vedea să... Se electrifica, dar trebuie să-i povestești Alexandrei când ai mers. Ai grijă. Ce vrei să ce episod? Nu, când te-ai dus și te-a întrebat doamna unde e soția. Așa. Am multe situații de el genul. El este foarte gentleman, peste tot pe unde merge se descurcă în orice situație, peste tot la orice instituție. Adică, ce înseamnă asta? Care vorbele la el? Sau da, exact, are vorbele la el. Și la un moment dat merge, nu mai țin minte unde ești. Okay. Nu, oricum... Ce face doamna? Este acasă? Drăguț. Adică nu pot să fac nimic. Well, thank you. La pâine. Nu avem. Suntem un pic geloși, dar nu... Cât trebuie, cum ziceam. Cât trebuie, exact. Vă doriți un hit? Așa, ne dorim piesele noastre de aia. Ne dorim. Da, ne dorim piese. Este cazul să facem și piesele noastre, pentru că trebuie să ne cunoască oamenii așa cum și piesa amândoi. Sunt sentimentele noastre și prin cover-urile pe care le cântăm, nu știu dacă oamenii ne cunosc personal, pentru că noi... E un mic compromis acolo. Este, da. Indiferent de gusturile tale muzicale și de ce știi tu să cânti și ce-ți permite vocea, tu acolo trebuie să dai ce știi că lumea vrea să asculte, să danseze, să se simte bine. Da și nu, oricum eu sunt foarte... nu știu, sensibilă la partea asta de cover-uri. Eu cânt doar piesele care îmi plac.
niciodată n-am făcut cover-uri la o piesă că a trebuit să o cânt. Sunt o groază de hituri pe care noi de nu le cântăm pentru că nu... Dar dacă nu o simt piesa, nu știu. Ce? Nu, nu. Aia cu Ferida o cântați? O cântăm, da. Așa, o cânt eu. Place. O cântă... Da, e foarte faină, e de petrecere. De adevărat că dintre atâtea evenimente bănesc, 99,9% reușite, le ții minte pe alea. Mai puțin, puțin reușite. Din punctul nostru toate sunt reușite acum. Haide că există facem... pe lume Brazila, există soacra mare, există soacra mică. Imposibil să nu fie ieșit vreo scânteie la un moment dat. De asta preferăm să ne vedem cu perechile înainte. Așa. Să vedem, relaționăm, suntem pe aceeași lungime de undă. E importantă legătura, că trebuie să faci o echipă bună în seara respectivă. Ne-am criticat de la câteva mese. Și o alegere personală. E o alegere personală, asta ne bucură și atunci au fost situații în care nu am mers mai departe. Deci voi... Adică ei au vrut, dar noi n-am vrut. Nu, oricine poate plăti prețul și nu e doar prețul. Se precopsește cu voi la nuntă. Aveți un filtru. Da. Da. Casting, da, miri și mirese. Ăștia, da, e prea mult spus, dar... Da, am înțeles. N-ați plecat niciodată certați? O, Doamne. Oamenii nu. Țepe? Nu. Ne-am luat o țeapă acum mulți ani. Te rog, sunt foarte curios. De Revelion. Tu ți-ai primit bani. De Revelion acum vreo 15 ani când am la început. Dar în rest nu, pentru că ne place să lucrăm cu oameni serioși. Uh-huh. Noi suntem foarte serioși. Ceea ce promitem, aia facem poate de cele mai multe ori și încă jumătate în plus și cumva... Nu dăm 100%, dăm 150% sau 200%. Exact. Da, aș putea să spun asta. Acum că m-am și cunoscut dincolo de orice prezentare, exact cum zice, stăm aici pe canapea, ne uităm unii în ochii altora și îmi place maxim de voi și fără îndoială v-aș lua la evenimentul. Așteptăm. Deocamdată. Așteptăm invitația la mare. Așa, băieți, vă dau un număr de telefon. E o fată senzațională. Dacă nu știe să gătească, promit că o iau la mine acasă și vă și gătește. Caracatița aia pe farfurie și zic că am făcut-o eu și... Exact. Pentru mai multe detalii mă găsiți la numărul de telefon 07. Agenție matrimoniale vă faceți pe lângă asta de evenimente. Dintre toate astea cu ștaif, vă aduceți aminte un preparat, ceva senzație, să pună pe masă, nu știți ce e ăla, un fazan, un treabă, o dudă, nu. Ceva. Voi mâncați chiar apropo? Noi mâncăm la evenimente. Mâncăm orice. Dar eu țin minte un preparat care mi-a plăcut. Sec. Da, fix. Sunt și prieteni cei care au locația, este o locație în București. Cel mai bun preparat, cel mai bun pește, l-am mâncat la nunta lui Adrian Mutu, la care am și cântat. Deci, pe cuvântul meu de onoare, eu anul ăsta fac... Da, și cea mai bună vită, scuză-mă. 20 de ani de carieră fac anul ăsta de când cânt. O, te-am trăiască! Și mulțumesc! Mâncăm pe la evenimente tot felul de nebunii, dar ăla chiar mi-a rămas în minte. Tibon. Da, și cel mai bun Tibon la... Nu putem să spunem că... Da. Da. No, da, tot aici, în București. Tot în București, da, foarte. Exact. Deci da, mâncăm și ne bucurăm de mâncare. Ne place să mâncăm. Și mie îmi place să mâncăm. Se vede. Și nu prea se vede. Ceva, dar mai bine cântăm. Și cum ziceam, eu nu pot să cânt cu vreo 2-3 ore. Adică să nu pot să mănânc vreo 2-3 ore înainte. Da, de asta la anunț nu prea. Nu? Nu prea. Bine, da. Dar mai bine bem o gură de vin și luăm o provocare. O provocare? Da, o provocare, așa mă gândesc. Cutiuța fermecată. Așa. Vine provocarea între noi, înspre noi. Ați pus și voi aici, cu tot amul de mâncare, o bucată de ciocolată, ceva, nu. Sunt doar niște bilețele. Okay. Am gândit să facem în felul următor. Fiecare dintre noi trage un bilețel. Mă rog, unul va rămâne la final. Și să încercăm să explicăm titlul piesei celorlalți doi, fără a spune titlul, ci cumva sugestiv. Hai, cine începe? Și dacă nimerim și mai și știm piesa, să o cântăm, să bucure lumea. Da, uite, tu ești primul. Sunt foarte multe. Două, glumesc, nu? Așa. Deschid, da?
Da, dar citești numai tu. Știu că ești obișnuit să pari cu soția, așa, dar acum ții pentru tine. Hai. Și tu la fel. Da, Doamne, m-a găsit. Așa. Bun. Deci cine... Mai. Colegii noștri s-au gândit la niște piese foarte frumoase, nu? Mulțumim, Vlad. Așa. Bine. Drăguț. Încep tu? Eu? Da. Mam, dar nu știu cum să încep. Păi, stai cum? Puțin. Deci e un fel de... Ok. E un fel de... Da, e un fel de... Nu, deci, nu e o piesă de dragoste? Ba da, e de dragoste, a, dar e orientală. Oh, românească. De orientală. Românească. Ok. Bun. Ok. Orientală românească. Așa. Așa, adică și... putem să spunem că e o manea? Da, este manea. Dar zi despre ce jumătate, vorbim? Despre jumătatea... Jumătate tu! Nu, nu! Nu, nu, păi stai, de jumătate, uite, jumătatea mea. Jumătatea tu, adică tu ești, soție, tu ești, tu ești. Și ea ce e? Femeie. Așa, și? De-a femeia a, de gata, știu. Ia. E de la... deci al doilea cuvânt din titlul femeie. Femeie, da? Și, prim... și primul? Mamă! Mamă! Nu, așa e cel mai bine, nu? Bună! Dar nu e. E prim, bună femeie, nu merge. Bună Marie, da, bună. Ia, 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 uite, ia. Ia, ia, uite. Ce femeie. Ce femeie, Doamne. Da, gata. Cine știe piesa asta? Nu o știu. Ce femeie. Nu, dar... Tu cânt-o, că eu nu știu. Așa. Foarte tare! Ce cuvinte simple! Cum să explici niște cuvinte așa de simple? Două? Trebuie suspans ceva. De data asta cuvânt de legătură. Da? Dar două. Așa. De, și este deci două o și soi de chemare foarte simplă de altfel. Adică e mură în gură. Când chem pe cineva, cum zici? Hai de la mine. Hai de la dans. Hai de la... De, deja la dans e... Hai de la mine? Hai, vino la... Vino la mine. Vino la mine! Vino la mine! It was easy! Check it up! Check it up! Yeah! Înțelegi cât de mult te iubesc. Fără tine nicio... Nu pot să gătesc. Nu pot să... Nu mai uita. Nu înțeleg. Ce? Oare de ce ai plecat? Haide, vino înapoi. Să fim iar amândoi. Vino la mine. Vreau să fiu iar cu tine. Haide, vino înapoi. Să fim iar amândoi. Dar era din originală. Mă rog, ați făcut voi aici cu scheme. Da, băieții sunt foarte, foarte talentați. Haide că am scăpat cu bine. Da. Pot să-i pasez lui Costin bilețelul? Nu știi? Te rog. Bine, uite, vă dau două indicii. Așa. Mi se potrivește nouă piesa, pentru că noi tot mergem la evenimente private și avem mirese. Da. Despre o mireasă este vorba. Ești mireasa. Runaway Bride. Nu. No. Despre o mireasă este vorba și doi super băieți faini care... Frumoasa mea noaptea asta. Nu, să ne iubim cântă pe doi. Foarte, foarte fain. Sunt doi artiști. Sunt doi artiști foarte... Nu. Nu, că e greu. Așa. Sunt doi artiști în vogă. Doi? Da. Și... o formație de doi sau un featuring? Nu, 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 e un featuring. Un featuring, așa. Da, așa. Deci și cântă despre o tipă pe care nu știu cum să o împartă. Păi și cum, sunt la nuntă? O cheamă Rița! Asta e, nu? Asta e Rița!
nici cum ochii ei, o cheamă Rita. Și nu pot uita numele, și ea se mă Rita. Încă n-am spus da, era ceva acum. A, n-am spus da. Da, o să uite, am nimeni. Am o cam nimeni. Mulțumim pentru aplauze! Mulțumim pentru aplauze! Dacă n-are cine să ne aplaude, ne aplaudăm noi, nu e problemă. Da. Fanii, drăguț. Ați cântat și la Năzdeala de 1000 de persoane? Care a fost chiar? 2000? Cât să pun? 1200. Polivalenta. La Polivalenta n-a făcut nimeni nuntă până acum. Nu. Interesant. Fii atent, e bună ideea. Da, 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 da. Deja vizualizez. Da? Ai avut un film? Da, da, ia da. Uzi. Păi uite, poate, cine știe, dacă n-am făcut la Polivalent, te așteptăm pe tine. Eu, da, dar ar fi cazul, dacă tot am stat atât, măcar să măcar se ducă... să fie, da. Să fie Eurovision. La Eurovision ați fost? N-am fost, n-ați fost? Nu, n-am fost. Nu, cu concursurile cu asta nu. Nu, nu suntem cu concursurile, nu. Nu, jucăm la loto, dar la concurs. Nu, nu știu dacă... La un moment dat voiam să mergem la un concurs și... Vorbeam cu o prietenă care este și prezentatoare și... Da, de ce să mergeți? Pentru ce? Și am... De atunci am zis numai. De drumul vostru. Care e cel mai mare compromis pe care l-ați făcut? Fiecare separat, nu știu, pentru muzică și... Cel mai mare... Și pe plan personal. Poate. Cel mai mare compromis, partea cu timpul față de familie și de, da, de copii. Da, asta este... Uh-huh. Asta este cel mai mare compromis pe care îl... Copilul cu cine este? Cât... Păi am avut Bone. Ați avut Bone? Da. Și nu apoi... Nu, n-am avut filipineze. Mamăiți. Mamăiți. Nu ne permiteam. La momentul ăla. Da. Și apoi când am mai crescut asta cu părinții lui Costin. Și după l-am mutat cu noi la București. Pentru că e de ceva timp... în industrie și nu aveam cum să... Da, exact. Păi și voi colaborare cu el aveți? Adică pe piese noi produse de el, că le producătăm? Încercăm să facem, o să ne gândim, chiar vorbeam cu, tata, că și el e în domeniu artistic, da, da, și... Cântă populară, nu? Da, da, da. Da. Ultimul rapsod, exact. Ultimul rapsod, așa. Ultimul mohican. Da, mai merge cu voi? Da, are picătura lui de folclor, așa, și... ne gândeam să facem o producție 3 generații. Yeah! Noi, el și... Foarte tare! E foarte cool că voi sunteți atât de tineri. Da, și un lucru extraordinar. Eu chiar sfătuiesc toate femeile tinere așa, să facă copii cât mai devreme, pentru că atunci când, uite, ești de vârsta mea, 30 și puțin, te bucuri de viață și el de tine, e așa frumos. E așa frumos. Da, unele dintre noi am pierdut acest tren, dar tot ne bucurăm de viață, ce o fi să fie, să fie bine, să fie cu sănătate. Exact, exact. Și la voi, la fel, cu sănătate și spor că în ceea ce faceți, că faceți extraordinar de bine. Am avut o experiență foarte faină anul trecut, nu? Sau cum 2 ani. Am făcut o excursie, ne-am luat bilet de dus la Milano și nu ne-am luat bilet de întors. Și am zis, păi, hai să călătorim. Cum călătorim? Ne luăm rucsacul în spate, unde mergem astăzi? Mergem la Cocomo. Ok, bun, hai. Ne-am luat trenul, rucsacul, cât stăm aici? O zi, două, ok, stăm o zi. Unde mai mergem? Ah, mergem în Elveția, hai, în Zurich. Hai, ne urcăm în tren. Suntem, și așa, dar totuși o marjă de eroare aveați, că venea peste voi următorul eveniment la un moment dat. Da, da, cred că am plecat într-o perioadă în care nu erau evenimente și da, și acolo am zis. Cele mai faine vacanțele astea pe spontan. Da, da, da. Așa suntem de când ne știm. Adică noi ne urcam în mașină și ziceam, unde plecăm astăzi? Păi, acolo. Deschideam harta când eram cu harta. Că nu erau. Puneam degetul și mergeam. Ce tare! Exact, da, da, da. Așa facem. Să fie. Pentru călătorii, pentru muzică, pentru iubire, pentru iubire adevărată și pe viață. Da, exact. Vă mulțumesc din suflet că ați venit și la mulțumim. Noi. Și încheiem așa cum știm, cu muzică, veselie. Da. Cu... Împreună. Împreună. Hai, hai să vedem. Coace, Doamne, frunele.
soare. Ne iubim pe nisipul fierbinte. Nu mai sunt o fată cu minte liberă la mare. Stau cu tine la soare. Ne iubim pe nisipul fierbinte. Nu mai sunt o fată cu minte. Banii și fetele ne mănâncă zilele. Oh, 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 banii. Banii și fetele ne mănâncă zilele. Oh, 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 banii. Sună periculos, trage fusta mai jos. Pare primejdios, dar e așa de frumos. Sună bine de tot, doar cel ce-i se scot. Sună periculos de sus și mai jos. Sună periculos, trage fusta mai jos. Pare primejdios, dar e așa de frumos. Sună bine de tot, doar cel ce-i se scot. Sună periculos de sus până jos. Dau nopțile înapoi și zilele cu soare. Dau visele înapoi, chiar dacă știu când doare. Dăm serile nevară, că ne plimbam pe afară. Și zorile prindeau de-atâtea ori singur pe drum. Dau nopțile înapoi și zilele se mine. Dau verile înapoi, de amintire pline. Dăm nouă dimineții, dăm bucuria vieții. Mai dăm și toate visele pe care inima mea bate, bate pentru tine. Nimic nu